Felicitări. Domnul Cornel Nanu, imediat. La fel, certificatul de viitor. Mulțumesc frumos. Felicitări. Să rămânem încă o dată. Să rămână. Mulțumesc. Domnul Andrei Nicolae, felicitări. Doamna Laura Mihaela Moager, da? Fetele noastre. N-au mai e plecat, dar vrea să luăm la ok. Pentru Senat, domnul Emanuel Savin. Buștenii. Evenimentul sărbătorii toate cele bune. La Bușteni, la Castelul Cantacuzino. Felicitări. Sănătate, Doamne. Felicitări. Mulțumim foarte mult. Felicitări. Și mult succes în